Aha. Da, dar Cosma unde e? Trebuie să ajunge, de-aia am oprit. Stai așa. Sau? N-am plecat, stai nici că nu pleci, nu pleci tu. Băi, nebun la cap, nu mai am baterie, mă. Altfel nu e, a? Nu e altfel? Ia vede una. Ai fire? N-am baterie. Ai fire? Ha? Fire. Acasă. One eternity later. Trebuie să dau cu spatele, bă, să plec. Hop! Ia iarba udă.
Ce-ați acolo? Ce-ați acolo? Băi! Zi sus, bă! Sârmă mai! Nikita Stănescu, unde există? Oprește LED barurile, bă, când îi mai dai la automat. Nu te drecu!